Pentru băieții lui Caterina, pentru băieții lui Ilie, pentru toți copiii la toată lumea. 1, 2, 3, 4. Pentru sentiment, pentru tânul fratele meu să trăiască copiii tăi și pentru târca. Bine așa, bine așa. Pentru banul lui Semni, pentru unchiul lui și pentru târcă și pămăruta și toată lumea din această seară. Să vină Vasile lângă noi. Să uităm de Vasile vine lângă noi. Hai Vasile! Să vină Vasile, Vasile, Vasile! Nu-mi place Vasile! A ieșit Vasile la joc, că eu omul cu noroc, că eu omul cu noroc, să-mi facă patru stăpări. A ieșit Vasile la joc, că eu omul cu noroc, plăiască pentru meu, ăsta e sufletul meu. Hai fi documente să facem partide și să facem parte jumătate, jumătate. Hai fi documente să facem partide și să facem parte jumătate, jumătate. Tata, să mă rămână de necaz, tata, eu nu uitam. De la Ilie! Pentru Hercule cu Mătru, pentru Vasile, pentru Serti. Forță, fratele tău, știi, la Iași. Pentru univers, pentru meatul. Pentru Iliuța. Pentru Serti. Pentru Vasile. Și pentru Narcisa. Să-i dea Dumnezeu sănătate. Pentru Larisa. Vreau să fac o seamă cu Mătru. Aici vin jocul repede. Aici vin documente să facem partide și să facem parte jumătate, jumătate. Aici vin documente să facem partide și să facem jumătate, jumătate. Azi să mă rămână de
toată lumea azi va fi puterea mea. Ia-o-ți! Acum pentru când eu e tot pasul pentru meu. Și Vasile, chiar discupă când la ani acum e pușca. Nu dă cu pas înapoi când te perpune cu noi mă. Să iau stâmpă pentru meu îl poți fi din care să mă rău să te casă eu cu pânul din glas să urcă călăta Vasile mele cu fata să mă rău să mă pentru a face Hercule să facem un sistem de la criminal. Scuze. Pentru viitorul lui cumatul Ilie și copiii lui să-i dea Dumnezeu noroc. Și că nu mai țin un robe. Șur.